Deci o nouă filmare tot cu multe lisițe la 5 minute și 100 de metri de cea anterioară, cu foarte multe lisițe. Și de data asta lebede chiar foarte mare, asta de anul ăsta probabil pui, care foarte drăgălași, uite m-a ciupit de deget. Obișnuite să fie hrănite din mână, haide, hai. Sigur asta cu pelajul cenușiu sunt pui și sunt de anul ăsta. Ce bă, sunt super de evident, foarte mari. Iarbă, domne, nu le dați pâine, dați-le iarbă. Iarbă? Păi, pâinea ce să fie, e toată din grâu și ea. Mănâncă și iarbă, dar mănâncă și pâine, că au nevoie de glucide, mă sigur. Au nevoie de gluten, glutenul din bobul de grâu, care ce să conțină glucoză. Aia conține. Hai să dau și celei mari. Hai, scoate-mă capul din apă că te neci. Haide, hai, ia. Uite aici, hai. Ia uite, a luat-o. Nu mai dăm și la lisița. Hai, vină încoace, hai. Te pui iau din mână, vezi? Ia. Hai, vină. Hai, dă. Am zis de deget, nu degetul, nu? Lasă degetul. Așa. Ești tu, asta, maică sau taică sunt mai fioși. Acum la final, uite, grupul de lisițe, nu vină puțin. Filmează grupul mare de lisițe care ajung la finoșilor. Acolo. Auzi ce filmare am făcut? Uite, maică sa, probabil, și doi pui. Ăștia mai cenușii, mă rog, la sfârșitul acestei ierbi vor fi cu penajul alb, ca și părinții. Văd că le dau, da, servesc și iarbă, ia. Ei, uneori se grăbește și mai apucă de deget, dar nu deranjează. Hai puiul, hai vină încoa. Și lisițele sunt amatoare de iarbă, normal, că dau nu-s păsări de pradă. Da, lisițele, da. La ele nu-ți dai seama care e mascul și femeile, acolo vezi diferența? Masculul e cu capul la bleomarin strălucitor, cu niște pene îmbârligate în coadă. Femeia e, ca să nu atragă atenția răpitorului, mai pestriță și nesemnificativă comparativ cu... Hai că-i mai dau din mână asta, că asta acceptă din mână, ia, hai. Așa, îi dau și lui ăla. Aia, filmare frumoasă și animată. Nu au dimorfii sexual, n-au diferențieri, după cum se vede. Nici lebedele nu prea au, decât că e mai mare masculul. Filmare frumoasă din Parcul Titan. Sau Iore, sau Alexandru Ioan Cuza, de fapt denumirea oficială de acum, e și o poză, o statuie a domnitorului la intrarea în parc. Da, e foarte frumos să văd, cred că prima dată în parc, lebede, pui de anul acesta, mă sigur, acestea cu penajul cenușiu. Foarte multă lume se plimbă. Bine, la revedere, o filmare frumoasă și animată v-am oferit. Deci, Cristian Cristocea vă salută și vă dorește o duminică plăcută în continuare.